Doi soți și-au pierdut viața în urma unui teribil accident petrecut pe raza județului Teleorman. După ce au fost scoși de oameni din mașină, autovehiculul ars în totalitate. Bărbatul de 84 de ani a pierdut controlul volanului din motive medicale și s-a izbit cu mașina într-un cap de pod. Un accident rutier în Sfințești, Teleorman, cu două victime încarcerate a fost anunțat prin 112. Salvatorii au intervenit cu două autospeciale de descarcerare, un echipaj SMURD și un echipaj de la ambulanță. Potrivit IPJ Teleorman, un bărbat de 84 de ani conducea o mașină pe DJ508B din direcția Drăgănești către Sfințești, iar din cauze medicale a pierdut controlul asupra direcției de deplasare și s-a izbit de un cap de pod. Conducătorul auto se afla în autoturism împreună cu soția sa în vârstă de 79 de ani și au fost scoși de martori oculari înainte de izbucnirea incendiului, autoturismul arzând în totalitate. Ambele persoane au decedat. În cauza a fost întocmit un dosar penal pentru ucidere din culpă, urmând a se propune soluție prin parchet, precizează Teodora Dragole, purtătorul de cuvânt al IPJ Teleorman. Cele două persoane au fost scoase de oameni până la sosirea salvatorilor. În ciuda manevrelor de resuscitare, cei doi soți au murit.